Bine v-am găsit, bine v-am regăsit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Iată-ne din nou împreună la o nouă lectură generală, de data aceasta pentru perioada cuprinsă între 3 până pe 9 noiembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți Soarele, Luna, Venus, Ascendentul sau oricare alt aspect astral important pentru voi, dar care are legătură cu Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată, nu uitați, este totuși o lectură generală, așa că vă rog să luați decât acele mesaje care vor rezona cu voi, restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte energii care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Și după cum bine vedeți, am pregătit aici ceva interesant, zic eu, o lectură în premieră, n-am făcut-o până acum, care se numește lectura astrologică. Ce înseamnă asta? Voi cere cărților să-mi dea câte o energie generală pentru fiecare casă astrologică, pentru dragii mei din Pești, pentru această perioadă. Să vedem așa, să obținem cât mai multe informații. Așa că haideți să începem și să vedem care este energia generală pentru fiecare casă astrologică a dragilor mei din Pești în săptămâna 3-9 noiembrie. Care este energia generală pentru fiecare casă astrologică a dragilor mei din Pești pentru săptămâna cuprinsă între 3 și 9 noiembrie. Haideți să vedem. În timp ce voi pune cărțile, profit și vă mulțumesc tuturor pentru sprijinul acordat prin intermediul like-urilor, comentariilor, distribuirilor și a faptului că vă abonați. De asemenea, pentru toți cei care încă nu v-ați abonat, dacă o să vă placă această lectură, dacă veți rezona, nu ezitați, abonați-vă, este gratuit. Și puteți activa chiar și clopoțelul care vă trimite notificări atunci când eu public lecturi noi. Da, totul este fără bani. Dacă asta ar fi un impediment, decât dorința voastră de a fi alături de mine și de noi toți ceilalți la fiecare lectură. Haideți să vedem. Am aici și o surpriză. Ori vreun sfat. Haideți să vedem. Dar asta rămâne la urmă. Haideți să începem. Casa 1, care reprezintă ascendentul. E posibil voi, dragilor, să aveți, mai ales cei care aveți ori și în ascendent, și soarele și ascendentul în Pești, ori posibil să aveți un ascendent într-o altă zodie de apă, Rac sau Scorpion. Dragilor, voi în această săptămână sunteți foarte empatici, sunteți foarte intuitivi, pentru că această casă a ascendentului reprezintă felul în care voi vă arătați lumii, personalitatea pe care voi o arătați celorlalți, cum vă percep ceilalți pe voi și de asta spuneam că cu o energie empatică, cu o încredere foarte mare în propria voastră intuiție, vă veți conecta foarte mult cu ceilalți, foarte atractivi, foarte magnetici și cred că ce este cel mai important în această săptămână, veți pune anumite limite unor situații sau unor persoane dacă acest lucru se impune. Dar în general, cum am mai spus, o energie destul de plăcută și așa e. O energie destul de plăcută. E casa a doua. Pe partea banilor aici trebuie să aveți un pic de grijă. E posibil să vină o situație total neprevăzută care să vă dea finanțele peste cap. Nu pot să vă zic exact despre ce poate fi vorba, dar într-adevăr aici ceva vă va da peste cap. Că e vorba de bani, că e vorba de anumite resurse, de anumite posesiuni sau pur și simplu poate de anumite valori pe care voi le aveți. Ceva aici se va schimba brusc. Vă va tulbura și eu aș spune că lucrul ăsta va avea un impact destul de negativ
că acum că vine o schimbare bruscă, că e o situație care dificilă, care te va obliga să faci o schimbare. Vei vrea, nu vei vrea, va trebui să faci o schimbare. Ceva te va obliga să o faci. Și asta, ori pe partea banilor, ori pe partea resurselor, a posesiunilor tale, a ce ai tu de valoare. Casa a treia, care ne vorbește de intelect, ne vorbește de comunicare, de felul în care tu deprinzi lucrurile, cum le înveți, și de călătoriile scurte. Se pare că o călătorie scurtă, într-adevăr, veți avea, datorită unei, cum să spun eu, o reușită personală, o reușită a ta personală. Că, nu știu, e posibil să trebuiască să mergeți, să faceți un drum pentru a da un interviu, de exemplu, sau poate că trebuie să faceți un drum în urma unei comunicări foarte bune, care poate să aibă legătură cu studiile, cu ceva de studiu legat, vreun curs, ceva, sau poate pur și simplu o călătorie scurtă importantă pentru tine, pentru a rezolva un pic din problema asta financiară care te-a dat peste cap. Casa a patra. De ce sunteți așa? Sunteți supărați cu cineva din familie. Avem casa a patra, care e casa relației, a familiei, a rădăcinilor voastre, a căminului vostru. E ceva aici care vă întristează. Cine vă întristează? E, cum să zic eu, e o durere pe care voi o resimțiți. Orică vă simțiți singuri, părăsiți, poate nu mai ați rupt legătura cu membrii din familie, sau legătura poate cu propria voastră pereche, sau poate că, cum să spune, ați făcut voi o alegere nu tocmai inspirată și acum au apărut consecințele, dar este ceva legat de casă, de familie, de cămin, de pereche. E aici ceva care vă macină. Poate anumite cuvinte pe care vi le-au spus anumite persoane din mediul ăsta familiar, sau poate chiar perechea voastră, e aici care o să vă cam nicăjească. Casa 5-a, un 7 de cupe. Casa 5-a care ne vorbește de acea mândrie pe care o aveți voi, ceea ce vă face pe voi așa să vă simțiți voi mai speciali, și de asemenea e vorba și de copii. Ei, cu acești 7 de cupe, dragii mei, eu aș zice că aveți, așa s-a nimerit acum, așa s-a nimerit, da? Nu vreau să mă înțelegeți greșit, dar ceea ce vă face pe voi fericiți, să zicem, sau să vă simțiți voi special, e că atunci când vă apar tot felul de oferte super bombă, cumva poate știți ce să alegeți, în așa fel încât să nu pierdeți. E într-adevăr și asta, o calitate, ca să zic așa. Să miroși un pic ce-ți face bine și ce-ți face rău și să-i alegi exact ceea ce trebuie. Dar, de asemenea, e vorba și, am mai spus, e casa care ne vorbește și poate și de copii. De copii. E o situație aici în care e posibil ca unul din copiii voștri poate să nu facă alegerea tocmai cea mai inspirată. Și să aflați de lucrul ăsta. Da, să stea capul așa mai visător, să-și facă tot felul de iluzii și să aibă niște tentații nu tocmai ok. Fără poate să-și dea seama că vor exista anumite repercursiuni poate pe termen lung. De obicei, aici mi-apare o ofertă destul de tentantă, dar care nu are toate informațiile și unde trebuie să fiți precauți totuși. Casa a 6-a. Casa a 6-a am un 6 de spade. Casa a 6-a care ne vorbește despre muncă, despre datorie, despre sănătate, despre
forma voastră fizică și despre preocupările voastre cu ce vă ocupați voi. Un as de spade pe această casă îmi poate vorbi despre aflarea unui rezultat relaționat poate cu sănătatea voastră, care poate într-un fel sau altul vă va ajuta să abordați un pic diferit poate problema asta a sănătății, sau ne poate vorbi pe planul ăsta al muncii de poate de o activitate pe care voi nu ați mai făcut-o până acum. De asemenea, ne mai poate vorbi și de adoptarea unui nou stil de a avea grijă de propriul vostru corp, de forma voastră fizică. Poate să fie și asta. Cea de-a 7-a casă, avem un 2 de cupe. Casa 7 ne vorbește poate de perechea voastră, de dușmanii voștri, ea pe care îi știți, sau de o altă persoană, mai ales pentru cei care sunteți singuri în acest moment. Eu, din câte văd aici, relația cu perechea voastră este destul de bună, o conexiune destul de plină de pasiune, de atracție, de echilibru. Iar în ceea ce privește dușmanii, cer scuze, nu să vă supere în perioada asta. Nu să vă supere, pentru că Doiul de Cupe este o carte super pozitivă și nu motive, ca să zic așa, nu vă veți ciocni cu ei, doar că e posibil într-adevăr pentru cei singuri să apară această șansă de găsirea unei conexiuni destul de pasionale, destul de emoționale. Ei, Casa 8. Casa 8 avem un paj de bâte. Casa 8 care ne vorbește despre viața intimă, pasională, relație. Ne poate vorbi și de conceperea poate a unui copil și se pare că se întrunesc e un cadru propice ca să se poată conceapă un copil cu acest paj de bâte. Da, pentru că este acțiune. Este acțiune și eu aș mai spune că pe partea asta a schimbării, niște schimbări radicale care pot apărea în viața voastră, deci o schimbare chiar radicală, poate relaționată cu anumite bunuri, bani la comun care le aveți cu alte persoane. E și acest aspect reprezentat în această casă. Acest paj de bâte cumva aduce o perioadă de schimbări, cel puțin pe planul ăsta al bunurilor la comun. Orică vei face o descoperire importantă care într-un anumit fel să te facă să acționezi, sau ai o anumită confirmare, un rezultat favorabil pentru tine, relaționat poate chiar și cu conceperea unui copil pentru cine interesează, dar pentru ceva ce tu ai la comun cu alții. Casa nouă, casa care ne vorbește despre curiozitate, ne vorbește despre filozofia vieții, despre cum vezi tu lucrurile, cum percepi tu anumite credințe, cum reușești tu sau ce trebuie să faci pentru a găsi niște răspunsuri, sau călătoriile lungi, evenimente relaționate poate cu lucruri academice sau chiar cu religia. Și avem forța, avem zodia leu și se pare că în această săptămână aveți o putere interioară foarte puternică, poate mânată chiar și de divinitate, de spiritualitate și de legătura voastră cu acest lucru. De asemenea, îmi vorbește despre faptul că curiozitatea voastră vă poate ajuta și mai ales folosindu-vă de carisma pe care o aveți, de modul în care comunicați, să vă ajute să găsiți răspunsuri.
să găsiți răspunsul de care voi aveți nevoie în această săptămână și de asemenea spune, e posibil să obțineți ori acceptul, ori, și asta în cazul în care sunteți interesați de o călătorie mai lungă, da? Care pentru voi se pare că este importantă. Casa 10, Casa 10 care ne vorbește de statutul vostru social, ne vorbește de reușitele voastre în această perioadă, de cum să spun eu, cum profitați de anumite șanse și oportunități care vi se ivesc în așa fel încât voi să reușiți. Și într-adevăr și aici aveți parte de o oportunitate foarte bună, mai ales pe planul ăsta al muncii. O oportunitate foarte bună de creștere. Eu aș spune că orică apare, nu știu, o situație în care ți se deschide așa o viziune nouă, ceva pozitiv, dar care poate aduce un mare succes pentru tine, cel puțin pe planul ăsta al muncii. Putem vorbi chiar și de un nou loc de muncă, dar cumva cu un status social un pic mai mare. Poate să fie vorba și despre asta. Casa 11, un 6 de bâte. Casa 11 ne vorbește despre lucrurile care te iau prin surprindere, de partea ta norocoasă, de poate un eveniment social, o petrecere și într-adevăr vei avea parte de o petrecere sau de un succes la care nu te așteptai, care poate să aibă legătură cu prietenii tăi, cu o anumită organizație la care tu participi, dar este o surpriză plăcută și un câștig pentru voi. Casa 12, casa necunoscutului, a inconștientului, a acelei puteri supranaturale care preia controlul în anumite momente din viața noastră în care noi nu vedem lucrurile foarte clar și unde trebuie să fim precauți și să nu luăm decizii pripite. Și avem steaua, zodia vărsător, poate vă spune ceva. Se pare că totuși e ceva, chiar dacă nu luați voi comunicarea voastră, eu aș spune că se întâmplă ceva care te face să-ți recuperezi credința. Dar nu numai credința în tine, credința și în divinitate, în legătura ta spirituală cu divinitatea. Și în această săptămână, paradoxal, nu neapărat că vei încerca să iei decizii, nu, dar se pare că îți vei recăpăta speranța. Într-o perioadă în care simți că lucrurile nu se văd foarte clar, că parcă cum o dai, cum o dregi, parcă nu vezi o ieșire, totuși tu nu-ți pierzi speranța. De ce? Pentru că există și un semn care parcă îți spune, știi, mai ai un pic de răbdare. Că lucrurile nu stau chiar așa de rău păcătoare. Haideți să vedem dacă avem o surpriză sau vreun sfat. Avem o energie feminină. Dragilor, eu cred că ar putea fi foarte bine o surpriză, dar ar putea fi foarte bine și un sfat. De ce? Avem libertate și avem împăratul, care știm foarte bine, zodia Berbec. Nu știu, că poate rezonați cu acest lucru. Poate fi reprezentat de un tată, vreun socru, vreun soț mai autoritar, în general cineva care are o autoritate așa de fier, de general de armată. Poate să fie și din domeniul ăsta al armatei, dar în general are o atitudine, cum să spun eu, e cineva cu rang înalt. Foarte materialist, atitudine autoritare, foarte disciplinat, cumva partea asta materială este destul de importantă și în general eu aș spune că este o firă foarte, foarte severă și care nu prea acceptă greșeli. Am aici Libertate și Uranus, care vorbește de un salt de încredere, de ceva care începe în viața ta și care sunt niște schimbări foarte rapide, care te vor te vor arunca într-o altă direcție, în care tu, cu energia pe care o ai, energia asta yin, energia asta feminină, cu intuiția, e posibil
să-ți aducă un pic de nesiguranță, pentru că ai această sensibilitate care te poate transforma foarte bine într-o victimă a acestei energii. Cred că îndemnul cărților este ca la un moment dat totuși să-ți folosești intuiția, să-ți folosești, să te alimentezi tu pe tine. Și când mă refer să te alimentezi tu pe tine, nu mă refer, poți să te alimentezi la modul că să mănânci, dar să te alimentezi cu energie pentru că o ai și să-ți recuperezi poate libertatea de a te exprima sau poate libertatea pur și simplu. Pentru că ai nu știu cum să spun, vin niște schimbări foarte bruște în viața ta, în viața voastră, depinde cum rezonați, în care cumva ai șansa de a te elibera. Aceste schimbări aduc această șansă de a te elibera de o situație care durează de prea multă vreme și în care tu probabil că te-ai resimțit ca și o victimă. Pentru că în această situație împăratul este într-adevăr într-o poziție destul de, cum să zic eu, nu foarte pozitivă. Este cineva care cumva și-a impus punctul de vedere, poate chiar un pic agresiv. Și ai șansa de a te elibera de aceste lucruri. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi. Eu vă mulțumesc pentru atenție. Desigur, încă o dată mii de mulțumiri celor care sunteți aici cu o mână de ajutor pentru dezvoltarea acestui proiect și eu vă mulțumesc tuturor. Încă o dată, cei care ați rezonat, puteți să vă abonați, este gratuit. Cei care nu ați rezonat și care nu v-a plăcut, te mirce, că am avut pe cineva care mi-a scris: Doamne, mie nu-mi plac cărțile tale, ce cărți urâte ai. Dragilor, vă rog eu, deci abțineți-vă de la astea. Sau pe altcineva care mi-a zis la un moment dat că eu habar n-am, că acolo de fapt era o doamnă cu un buchet și ce-am zis eu, era o mireasă. Deci vă rog eu, fără comentarii de astea, nu v-a plăcut, la cei care nu v-a plăcut sau găsiți, nu mai îmi lăsați în comentarii, pentru că mă obligați să fac gesturi pe care normal nu le-aș face. Da, acum credeți-mă că sunt și om și hai că înghid de la unul, mai înghid de la altcineva, dar la un moment dat mi se ia și mie, așa că, dragilor, chiar nu vreau să vă fac rău, să vă blocheze ăștia în conturile sau să vă trimită strike-uri. Vă rog eu, haideți să ne respectăm, să ne vorbim frumos, că e atât de ușor să fim răi, dar atât de greu este să fim buni. Până data viitoare, când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, eu vă doresc tot binele din lume, să aveți parte de multă energie pozitivă, de multă căldură sufletească și de multă lumină. De multă lumină care să vă lumineze atât sufletul cât și mintea, să luați cele mai bune decizii și să vă ajute așa în general. Până la următoarea lectură, numai bine și să fiți iubiți, dragilor!